Bună, bună, bună! Bine ați revenit pe acest miraculos, mirific și mirobulan canal de YouTube. Ce faceți? Astăzi, ce faceți? Ce faceți voi? Vă bucurați să intrați din nou aici, nu-i așa? Vă mulțumesc și eu foarte mult că ați intrat. Astăzi o să o bucur pe mami cu un buchet de trandafir, mai exact. Ea nu a primit niciodată un buchet atât de mare, așa că ia uitați ce i-am luat. Ăștia sunt trandafirii pentru mama mea. Nu trebuie să fie neapărat o zi ca să-i cumpăr flori. Eu i-am mai tot luat flori de când era mică, îi culegeam de prin grădini și așa mai departe, însă acum am făcut un buchet destul de măricel, după cum puteți observa. Mai măricel, și anume mama mea anul ăsta a făcut, după cum bine știți, când am fost la Turnul Eiffel, 66 de ani și am luat 67 de trandafiri. Și sper să se bucure enorm când o să-i vadă. Priviți aici cât de jegoasă poate să fie mașina asta. Îmi scrie și un G acolo, sau nu știu ce naibii scrie. Lovită aici, în fine, lovită, îndoită. Aici pe spate sunt niște inimioare, degete, efectiv degete, când deschid por bagajul. Trebuie să o spăl și pe ea. Ia uitați că vine mami. Haideți să vedem. Dă mami masca jos. Nu se mai poartă afară. Nu se mai poartă. Auzi, mami, tu ești născută în 55, nu? Da. Și anul ăsta ai făcut 66 de ani. Da. Dar știi că stai acolo, nemișcată. Știi că astea nu se iau ca la mort. Se iau 67. Da, mami, au făcut. Sunt superbe, mami. Da, sunt superbe. Hei, și după ce am terminat cu mami, m-am văzut și cu Cori, acolo în față Cori merge. Și suntem puțin prin ore, ne plimbăm. Și o să mergem să vedem cu bărcuța, așa că vă să vă arăt și vouă cum ne dăm noi cu bărcuța. Și asta este înghețata mea favorită, înghețata copilăriei, pe care o mănânc de fiecare dată când merg undeva și mănânc câte 4-5, da. Aveți că e mai bună, papa. Vai de mine, nu. Nu? Nu. Am luat înghețată, dar Corina fiind paharnicul, Corina, vezi că scurge pe aici? A zis că trebuie să o guste să vadă dacă nu cumva e otrăvită, deci... E bună. E foarte bună. Dar acolo nu sunt astea. După ce fata de la înghețată ne-a dezamăgit spunându-ne că e 1,5 km până la locul de unde trebuie să ne îmbărcuțe, ne întoarcem înapoi la mașină. Și... ne întoarcem înapoi la mașină, de unde o să luăm... De unde o să luăm mașina și o să mergem cu mașina până acolo. Și după aia și abia după o să luăm bărcuțele. Da, nu mai gata. Nu mai vrei? Ok. Asta e Corina care face jogging, da? Vă rog frumos, e normal. Vedeți cu cine am ieșit în parc? După ce am luat mașina din partea cealaltă a Iureului, de lângă Monța, din partea aia de la Diham, ca să venim până în partea asta, unde sunt mai școli? La școala numărul 88. La școala numărul 88, pe care o știe Corina. Că e școala mea. Că e școala Corinei. Ca să parcăm tocmai la mama dracu, ca să aflăm că de fapt aici sunt e locul unde, de unde se iau bărcuțele, băduțe și așa mai departe. Deci, hai să ne stuim într-o lebăduț. Cum zic? Mamă, deci câtă lume în parc, e full. Uite ce mizerie au făcut piești aici. Foarte urât. Măcar dați-le în apă la rață. Da, nu avem cum să luăm bărcuțe pentru că sunt full. În fine. Scuze, sunt luate toate și nu putem să luăm bărcuțe pentru că... Eu din câte am înțeles, doamne, de aici nu vrea să dea bărcuțe. Da? De fapt nu mai sunt bărcuțe. Pentru că toată lumea ești în parc să prive. Uite o bancă, Corina, uite o bancă. Uite o bancă. Nu nimic, aici undeva m-a arătat mai devreme fetele alea care au vărsat pufulețe, dau eu pufulețe să la rațe. Dar vrei să mâncăm de pe jos? Nu vreau să mâncăm de pe jos, dar uitați, banca cu pufulețe, da? Ca să știți. Deci toate celelalte sunt super ok în Iore, dar a ales banca cea mai frumoasă. Pă, dar nu aleg eu bine. Asta e lebăduța pe care nu a vrut să ne dea doamna, că a zis că nu merge. Nu conta, o făceam noi să meargă. Deci până la urmă am făcut rost, Corina și-a făcut rost de vestă de salvare, bineînțeles, ca să nu moară cumva. Dar noi așteptăm încă două persoane, foarte important. Să sperăm că vin mai repede ca să ne putem sui în embarcațiune.
Am reușit până la urmă să-l luăm, am așteptat și am găsit. Credeți, am reușit. Suntem în bărcuță. Cornea, ți-a fost frică? Ești cu vesta pe tine. Adică nu, despre ce vorbim? Stai să vină și Vio să-i luăm și pe ei. Suntem și pe bărcuțe, pe lac, ca șmecherele. Noi nu suntem niște proste. Eu sunt... E cu vesta pe ea. Eu am zis că dacă ești cad în apă... Trebuie să vină și Vio. Ne învârtim aici puțin, da, în cer ca să vină, da? Ce mișto e. Nenea asta de aici, de la debarcaderul ăsta, sau cum se numește, dă cu mopul pe scaune, mâncați și cura ta. Bă, să dai mopul jos, să ștergi nemighieri și după aia să-mi dai pe scaune. Bine că am ăsta, puloverul lui maică-ta pe mine. La propriu. Ia, hai să-i vedem. E foarte drăguț. Uite, ce faci, Zeni? Zeni, ce faci? Bună! Ia uite cât suntem în bărcuța asta mirifică, ce ne place nouă. Fumă și noi țigare. N-avem voie? Nu știu. Tata, haide. Stai jos aici lângă tata. Mamă, Zeni, stai acolo. Aici, stai. Aici. Nu, o să stai lângă tine, mă, Vio, mă. Nu, mă, care scoate acolo special ce? Special? Da, nu special. Te miști, da? Haide, dă-mi fața acum, că iarăși... Gata, am pornit în aventura Pirații din Caraibe. Haide, Jack Sparrow. Haide. Ia uitați ce familie fericită. Da. Lipsește Mona, da? Azi, că vezi că intrăm în ăștia, Corina. Ia înspre mine, gen. Așa. Asta e. Taci, Zeni? Dacă n-ai scos Corina, ia tu. Suntem pe Snagov. S-a gândit Cori să ne scoată la o plimbare mică, că... Da. Aș vrea să-i... Îi place mult apa ei, după cum vedeți. A, mi-a dat în tutul. Scuze! Mamă, ce soare mișto. Cred că nu știu. Nu vezi în ce parte mergi, nu? Problema este că trebuie să dau, dacă vreau în stânga, trebuie să dau în dreapta, dacă vreau în dreapta, trebuie să dau în stânga. Mie peste mână, nu sunt mult din Bulgaria. Ați înțeles? Băi, am cam terminat și pe ziua de azi cu bărcuțele, a fost foarte, foarte distractiv. Momentan am venit cu Zeni până aici la o chestie de copii, vă arăt imediat. Să se dea și ea acolo, că e și ea micuță și îi place mult. Ia uitați. Și mai stăm puțin, ce mai stăm în parc și ne îndreptăm spre căsuță. Nu vă panicați, căci ne dăm un ceva. Yeah. Fă, da? Am venit cu Zeni în parc și hai să ne dăm și noi. Ești pregătit? Haide! Haide, Zeni, și tu! Hai și tu, Corina! Da, nu, nu, eu... Bravo, Zeni! Ah, doamne! Ia, vrei să dai? Haide, mă! Haide! Ma! Ma! Mama! Nu ca să dai tu? Ok. Hai, mă, pune-te! Nu, mă, Corina, tu! Hai, mă, du-te, mă! Nu stau, abia s-o operată! Te pleacă, mă, cu operația acum 3 luni! Hai, uite să vadă Zeni! Haide, Cori! Zeni, uite! Ia, uite, Zeni, ce face Cori! Dă-o tu, Zeni! A, ce bine că Zeni vrea să se dea cu mine! Vezi să nu mă iei doar de țute, nu? Ce-i zis? Cât de este, să știți! Place, Cori? Da, mă, bate cu părul! Am amețit, stați un pic, stați un pic! Dă-o mai tare, mă! Eu că nu mai văd, stai un pic, am amețit! Oprește, nu! Am amețit! Stai, mă, cad într-o parte, mă. Mă. A, Roxana, dar și tu un pic. Bă, păi eu dacă amețe și cad, nu, eu fac gaură aici și nebun, nu merge. Cori, senzație? Get bet, e senzație. Și cam atât pentru astăzi, sunt efectiv frântă, ruptă de oboseală. Vă mulțumesc frumos că ați fost alături de mine și voi, ca de obicei, și v-ați uitat și v-ați bucurat împreună cu mine astăzi. Căci chiar ne-am distrat, a fost foarte, foarte șmecher. Acum o să mă duc înspre casă și probabil că o să mă bag la somn, căci chiar mi-este super somn. Vă super pup!